Unde sunt? Ești cu mine acum. Cine ești? Și unde ești? O să mă vezi cât de curând, până când o să alergi și nu o să mai ai scăpare. Nu mai am scăpare de aici. Ce mă fac? Locul ăsta e pântuit. Cum să fac să scap de aici? Nu o să mai am scăpare. Acum știam că vei fi a mea. Coșmar. Doar un coșmar. Doar un coșmar. Obișnuit. Ca întotdeauna. Nu mai avut niciodată coșmarul ăsta. Doamne. Mă simt așa de rău. Cred că trebuie să mă duc afară un pic. Să iau o gură de aer. Poate mai vin. Mult mai bine afară. Ok. Cred că încă mai am halucinații de la visul ăla, de coșmară. O să mă plimb pe afară. Ce bine. Aer curat. Simți aer curat. Eu te simt pe tine și te vreau pe tine. Nu nimic în spatele meu. De ce m-am ținut de la visul ăla? Nu ai nicio halucinație. Nu țipa. Nu te salvează nimeni. Doar eu te pot salva. Cum? Ești un monstru. N-ai cum să mă salvezi. Eu îți vreau visele. Și corpul tău și sângele tău. Nu ai scăpare. Nu am scăpare. Oh, nu mai am scăpare. Ce mă fac? Cum de există în realitate? Nimeni nu mă știe. Așa că e rândul meu să te omor. Dar eu nu ți-am făcut nimic. Fii pe față. E perfect.